la picioarele, uite așa. Moșule la picioare, la fiecare căscătoare. La poftim. Așa, așa. Lăsată să mișcă moșul. Ajung eu pe moșul, dacă nu... Așa să ție, așa. Așa, doamna educatoare. Așa, așa. Pe tine cum te cheamă, păpușă? O poftim. Așa, să vadă. Tot de la moșul, da? Doamna educatoare, tot de la moșul, da? Așa. Și Iulia, ai să vadă moșul, are moșul în clasă și pentru tine. Are moșul pentru toți copiii. Când au primit moșul scrisoare, au zis că cuminți, așa de cuminți sunteți. Sunteți cuminți. Sunteți Alicia. Trebuie moșul să-și aducă. Moșul și-a jos picioarele. Are pe moșul jos picioarele. Sunteți mulți. Să poftiți. Așa. Din cum te cheamă? Tu ești cu minte? Da? Da, mă bucur dacă tu ești cu minte. Așa. Au primit toți copiii? Mulțumim, moșule, mulțumim. Așa. Păi să-ți iau dracul, că mai am astăzi de mers la mulți copii. N-au copii, moșului. Că n-am auzit, că-s bătrân și n-au. Tare, să crezi mare, mare, mare. Bravo, Spune-ți, mulțumim, moșule, spuneți, mulțumim, moșule, să mai vii și la anul. Îl așteptăm la anul pe dacă moșul. la anul sunteți copii cu mine, moșul vine înapoi la voi. Dacă nu sunteți cu mine, mă duc la alții. Sunteți cu mine? Da. Auzi, moșule, avem o rugăminte să-i spui un pic la Flavia că trebuie să înceapă să vorbească dacă mai vrea să vină la anul. Ridică mânuța sus să văd care e a Flavia. Ridică mânuța, Flavia. Nu-i face moșul nimic, dă mânuța la moșul. Așa. Cum te cheamă? Păi la moșul cum te cheamă? Spune la moșul ca pe mai vine moșul. Spune la anul. Da, ești cu minte? Da, ascultă mami și vrei să vorbești. Spune, da, Flavia, spune. Ce ți-a dus? Dacă sunteți cu mine, moșul mai trece și eu pe la casele voastre. Auzi? Dacă sunteți cu mine. Dacă vorbiți. Și dacă vorbești, trebuie să vorbești, ca păi să poți să spui la mami ce să-ți aducă moșul când vine acasă la tine. Bine? Da. Ce să-ți aducă? Spun ce? Ce-ți aduce moșul? Așa. Bebeluș, da. Da. Bebeluș speciale. Tata. Și ție, și ție. Lasă moșul. La revedere, moșule, la Bine, la revedere, pui, moșul. Păi am nici cu la revedere. Are moșul. La revedere, la revedere. Aici că vine moșul. Pune sac. Să ia pune sac. La revedere. Pune la revedere. Pune mai, hai moșule. Hai moșule. Hai la noi. Pe moșul l-a ajutat la puțin 2 secunde. Pe moșul l-a ajutat la cadou grădinița. Înțelegeți?